Bună, dragilor, și bine ați revenit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Bun, a început citirea cu un 9 de monede, foarte interesant. Iar la baza pachetului avem cavalerul de bâte, asul de cupe. Da, este o perioadă în care ești foarte activ. Poate e o perioadă în care ești activ în dragoste, poate pur și simplu este o perioadă în care te bucuri de viață. Văd aici și un moment în care tu ești foarte stăpân pe tine. Poate să fie și o perioadă în care vrei să faci tot felul de activități care îți plac, dar văd aici, bineînțeles, și o perioadă de rapiditate, de entuziasm. Asul de cupe reprezintă pace, liniște, e ca și cum activitățile astea sau reacția aceasta foarte spontană, foarte pasională, e făcută în principal din iubire, din liniște, din pasiune. Dar mai văd clar aici și o perioadă în care lucrurile par să se miște destul de rapid. Hai să vedem în continuare. Pentru tine am spus că avem 9 de monede, poate este o perioadă în care te concentrezi mult pe sfera financiară, fie ai niște plăți de făcut, fie pentru unii dintre voi este o perioadă în care vă concentrați mult mai mult pe puterea voastră personală, pe tot ceea ce ține de starea de bine, pe tot ceea ce ține de confort. Este clar aici un moment în care, uite, tu decizi să faci singur sau singură foarte multe demersuri, da? Sau poate să acționezi pe cont propriu. Hai să vedem ce spune acest tarot pentru tine. Și avem așa, pajul de bâte pentru tine. Clarificat. Uite, poate să fie aici vorba despre un proiect nou, despre un nou mod de acționa. De asemenea, pajul de bâte poate să reprezinte și faptul că ești într-o perioadă în care te bucuri de viață, ești deschis să faci lucruri noi. În alte cazuri, simt aici că e ca și cum întinerești. Da? Unii poate vreți să faceți activități mai tinerești în această perioadă. Dar totuși văd, uite, dacă ești femeie, și un oarecare stres pe care îl ai. Un oarecare stres în legătură cu familia, în legătură cu prietenii sau în legătură cu grija față de ceilalți. Aici să știți că poate să fie și o grijă excesivă. 10 de bâte, da, uite, poate să fie și o perioadă destul de aglomerată pentru tine, nu neapărat negativă, doar că pur și simplu simți așa că ai foarte multe lucruri de făcut. Sunt foarte multe activități care sunt asupra ta. Uite, parcă e o perioadă în care pleci undeva la drum sau ai pornit un drum în care ai foarte multe responsabilități. Și uite, avem 5-ul de bâte. Posibil, da, unii dintre voi poate chiar să aveți de luat niște decizii importante. Aici vi se recomandă foarte multă calmitate pe aceste decizii, pentru că ele cumva pot stârni și tot felul de situații agitate în jurul vostru. Pentru casa ta avem 10 de spade, deci în casa ta, uite, se închide ceva. Sau poate să fie și o perioadă în care pur și simplu te simți oarecum pus la pământ. Fie în legătură cu o mutare, fie în legătură cu o decizie care se ia în planul familiei sau în planul unei relații, de ce nu? De asemenea, putem să discutăm aici cu 10 de spade și faptul că e posibil să fii într-o perioadă în care te simți obosit de la tot felul de gânduri pe care le ai referitoare la casa ta. Fie sunt cheltuieli, fie este o perioadă în care ești pus în fața unor decizii. Hai să vedem în continuare despre ce e vorba. Și avem așa, regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici ce văd eu? Ai un bărbat care e mai rece, e mai detașat, e un bărbat, cum să zic eu, poate mai viclean din fire, nu e neapărat o persoană rea, doar că este o persoană care se concentrează foarte mult pe partea asta rațională a lucrurilor. Mai văd aici și niște planuri pe care tu le ai foarte bine puse la punct, dar care țin de acest bărbat. Uite, poate să fie și cineva care are niște probleme în secret sau poate omul ăsta se gândește la casa ta, doar că este o persoană care fie e bolnavă în acest moment, fie este o persoană care este singură sau o persoană care în general umblă prin frig, da? Sau stă într-un loc mai răcoros. Mai vreau un mesaj.
Optul de monede pentru casa ta. 8 de monede, bineînțeles că reprezintă aici și faptul că e posibil să te simți copleșit sau copleșită de tot felul de activități care au legătură cu casa ta, care au legătură cu familia ta. Mai vreau un mesaj. Da, un mesaj și avem așa: Regina de cupe, cavalerul de bâte și o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici eu văd o diferență foarte mare între tine și această persoană. Deci avem o regină și un rege, da, de apă și de aer. O diferență foarte mare. Partea feminină o văd mult mai emoțională, mult mai calmă, mult mai dornică să ajute, mult mai răbdătoare, pe când regele ăsta de spade pare să fie ușor nemilos. Dar aici oricum ar fi, eu văd o bucurie pentru casa ta, pentru viața ta personală. Hai să vedem în curând ce urmează. În curând avem doiul de bâte. În curând văd aici niște planuri pe care ți le faci pe un termen mai lung. De asemenea, în curând cu doiul ăsta de bâte poate să fie vorba și despre niște planuri pe termen lung. Sau doi de bâte poate să reprezinte și o călătorie îndepărtată pe care vrei să o faci. Dar pentru unii poate să reprezinte și un fel de amânare. Apoi avem 9 de monede și 4 de bâte. O victorie pe termen lung, o bucurie foarte mare pentru tine. Poate să fie și o veste extraordinar de benefică legată de sfera financiară. Poate pentru unii să fie vorba despre o propunere pe care o primiți din punct de vedere material. Sau niște bani care vin din străinătate. Uite, poate să fie și asta. Cinciul de cupe și are legătură cu ceva ce n-a funcționat sau are legătură cu o situație din trecut. În viitor, cavalerul de monede. Cavalerul de monede aici îmi spune că în viitor intri în contact cu o persoană foarte hotărâtă, sigură pe ea, este o persoană stabilă, care se mișcă încet și sigur. Este vorba despre o persoană stăpână pe sine. E cineva foarte, cum să zic eu, foarte sigur pe el. Este o persoană foarte serioasă. Da? Cineva aici pe care, repet, tu personal te poți baza. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem cinciul de bâte, da? Cinciul de bâte și temperanță, o conexiune cu un săgetător. În viitor văd aici, uite, că această persoană te poate ajuta să faci pace și liniște într-o situație anume. Poate este vorba despre partea profesională, poate pentru alții este vorba despre partea aceasta spirituală a vieții, dar în alte cazuri, uite, văd aici că ai o persoană răbdătoare, o persoană foarte rațională și calmă, așa, care zic eu că ar putea să liniștească niște spirite agitate. Mai vreau un mesaj. Din nou a ieșit doiul de bâte. Aici pot fi niște planuri pe termen lung sau o discuție legată de o călătorie îndepărtată. Ce nu știi tu? 7 de bâte. Ce nu știi tu? Aici, uite, este o persoană curajoasă, care vrea cumva să se apropie mai mult de viața ta. 7 de bâte poate să fie și un moment în care există o oarecare revoltă undeva anume, poate în jurul tău. Și avem așa, faetonul și 6 de cupe, o conexiune cu zodia rac. Ce nu știi tu poate să fie o victorie, o bucurie, fie legată de un suflet pereche, fie este vorba despre o bucurie legată de trecutul tău. De asemenea, văd aici și o persoană care poate să vină de la drum către tine sau cineva care vrea să te invite undeva. Pentru alții putem să discutăm clar aici despre o bucurie foarte mare privind un proiect, privind poate chiar o relație. Aici văd pe cineva foarte determinat. Mai vreau un mesaj. Avem 10 de monede. Ce nu știi tu? 10 de monede, uite, poate să reprezinte și faptul că cineva aici are foarte mare legătură cu familia. Poate e cineva care își dorește aici să discute mai mult cu tine, să se apropie mai mult de tine. Poate, repet, pentru unii e vorba de o situație legată și de sfera aceasta a banilor. Optul de cupe. Uite, e cineva care e pregătit să dea la spate, să renunțe.
Oh, ce nu știi tu? Avem așa. O persoană, o întâlnire, un drum lung și un bărbat. Ce nu știi tu? Uite, poate să fie și o bucurie mare de undeva de la drum. Pe neașteptate, 3 de bâte. Pe neașteptate, uite, o primă bucurie, o primă victorie. Pe neașteptate, uite, pui un pas înainte. Tot pe neașteptate cu 3-ul ăsta de bâte poate să reprezinte și un moment în care pui un pas în față. Poate să fie și că te apropii mult mai mult de un anumit obiectiv. Posibil prin acest om serios pe care eu îl văd aici. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate avem un 2 de monede și un as de bâte. Pe neașteptate, uite, bani care vin din două părți. Sau pe neașteptate poate să fie vorba despre o revelație, da, pe care o ai. Asul de monede, deci e clar aici vorba despre noi începuturi. Poate să fie, repet, o persoană nouă, care tot se străduiește să apară în viața ta, care tot se străduiește să vină către tine, dar în foarte multe cazuri văd eu aici și o propunere. Este o propunere care poate să aducă prosperitate, care poate să aducă bani, doar că e puțin stresantă toată povestea asta. Totuși, repet, e cu victorie. Hai să vedem despre ce este vorba. Pe neașteptat. Un bărbat, o îmbogățire bruscă sau bani pe neașteptate, fie îi dai, fie îi primești, dar eu cu cărțile astea mai degrabă aș merge pe ideea că îi primești, da? Primești acești bani. Este o persoană care se îngrijorează aici pentru tine și care dorește să-ți ofere un ajutor. Sau o persoană care are nevoie de ajutor. Avem aici niște mesaje foarte frumoase, mesaje impresionante. Avem un noroc foarte mare și avem o casă. Eu cred că pe neașteptat are legătură cu un noroc foarte mare pe care tu îl ai. Este un noroc care, bineînțeles, ține de partea aceasta materială. E un noroc care, uite, poate avea legătură și cu o călătorie într-un loc nou sau o noutate plăcută pentru casă. Ce o să te mire? 10 de monede. Ce o să te mire pe tine are legătură cu familia ta, are legătură cu un grup de prieteni, o ședință, colegii de la locul de muncă. Și 10 de monede poate avea legătură și cu o împlinire foarte mare din punct de vedere material în special. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce o să te mire? Ok, și avem așa 9 de spade și 5-ul de monede. O persoană care se îngrijorează aici în legătură cu sănătatea, în legătură cu o perioadă de izolare, în legătură cu o problemă de sănătate. Hai să vedem ce o să te mire. Și avem așa, cavalerul de cupe, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar tot ce o să te mire aici poate avea legătură și cu o problemă în dragoste pe care cineva o are. Poate ce o să te mire are legătură cu o dezvăluire din partea unei femei importante. Este o persoană care se simte singură sau este o persoană care trece prin niște schimbări. Ia să vedem ce o să te mire. Îndrăgostiții, 8 de spade și cavalerul de spade. O legătură cu zodia Gemeni. Aici să știți că e vorba de o decizie foarte bruscă. Da? E vorba de o decizie dură. Poate niște vești pe care le primiți de la cineva și care vă surprind. Hai să vedem ce o să te mire. Avem o relație, un bărbat, cineva care, nu știu, te curtează, deci cineva care vrea să se apropie de tine, cineva care îți face tot felul de propuneri, cineva care își dorește foarte multă atenție. Dar uite, poate să fie cineva care are o problemă în relația sa sau în familia sa, în cuplul său. Totuși avem și niște onoruri foarte mari. Deci
niște vești bune, dar care, repet, uite, vin la pachet cu o problemă a cuiva, e o problemă de sănătate, e o problemă financiară, ceva aici se petrece. E o hotărâre, uite, e o persoană foarte hotărâtă aici, o persoană care vrea, uite, succes în dragoste, da? E o persoană care își dorește foarte mult iubire, își dorește foarte mult liniște. Și avem o problemă de sănătate, da? O problemă scurtă, tranzitorie și avem o fată bogată. Poate ce o să te mire pe tine are legătură cu un ajutor pe care îl poți primi. Fie este un ajutor financiar, fie pentru unii are legătură cu o relație importantă. E ca și cum ți se oferă aici ceva, uite, legat de munca ta. Ești răsplătit. Hai să vedem acest oracol pe care nu l-am mai folosit de foarte mult timp cu voi, să vedem ce spune. Oracolul vorbește despre o schimbare foarte mare, da? Vorbește despre o transformare, despre o distanță, despre o călătorie și despre un ciclu care se închide. Din nou avem sarcină, teamă și abundență sau noroc. Ok. Dar eu cred că are legătură și cu cineva care vrea să te protejeze. Deci e cineva aici care își dorește să te protejeze, să te ajute. Uite, cineva care îți dă o soluție. Doar că, repet, are legătură și cu o femeie supărată. Hai să luăm și un mesaj din oracolul lunii, că tot apare energia acestei femei, să vedem ce ne spune. Sunt niște ajustări aici care sunt cerute. Asta o să te mire și avem o lună nouă în Fecioară, deci poate să fie o nouă rutină, un nou mod de a lucra, un timp pentru a oferi mai multe. Iar apoi avem așa un echilibru între spiritualitate și practică, avem o lună plină în Pești. Iar ultimul mesaj, atenție, că nu degeaba am simțit, avem așteaptă-te la schimbări foarte puternice. Avem o lună nouă, o eclipsă de soare. Deci așteaptă-te la schimbări foarte puternice în viața ta. Sunt niște ajustări aici, da? Este o axă a sacrificiului, este o axă a rutinei, a muncii, a sănătății. Este o relație aici care este testată. Sau o prietenie, o colaborare. Pentru unii poate să fie ceva care pare absolut imposibil, da? Și care se pare că începe ușor, ușor să se manifeste. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.